Agenția de Plăți și Intervenție pentru Agricultura a județului Vâlcea a anunțat faptul că a sesizat mai multe nereguli comise de patronul FCSB, Gigi Becali. Angajamentul de agromediu, în care a fost implicat pe o perioadă de 5 ani, nu a fost respectat, iar acest lucru a dus la restituirea sumelor încasate către APIA Vâlcea. Nereguli sunt cu toți fermierii care își asumă în mod voluntar un angajament de agromediu și nu îl respectă. Un angajament de agromediu se semnează pe 5 ani de zile, acesta însemnând menținerea unor practici agricole benefice mediului rural. Și în acest caz, angajamentul nu a fost respectat, ca urmare s-a procedat la recuperarea sumelor acordate necuvenit. Gigi Becali a aplicat și pentru a obține subvenții pentru terenul pe care îl deține, însă APIA Vâlcea a susținut că au existat nereguli în vederea menținerii practicilor agricole în mediul rural pe numele patronului FCSB. Finanțatorul Roșalbaștrilor deține în județul Vâlcea mai multe hectare de teren. În cursul zilei de 20 martie, APIA Vâlcea anunță că neregulile au fost achitate.